Mistral e pe viteză. Abia așteaptă să ajungă pe faleză. Yes, sir! Și am ajuns în Charles de Gaulle. Paris. Dans tous les cas, n'hésitez pas à demander à quelqu'un à proximité. Trebuie să ne grăbim, cică, ca să fim siguri că suntem la timp. Și apoi Cileanu să prindem să ne grăbim ca să fim la timp să prindem legătura, să apoi Cileanu așteptăm să plecăm către Punta Cana. Da. Și ne auzim și mai acolo, că nu cred că are rost să filmez mai lucru pe aici. Bonjour messieurs. Bonjour. Boarding gate, vous connaissez votre port d'embarquement? C'est par là. Avec le thé. Yes, thank you. Welcome. Get you one more time. I really wanna cross the line. I do it all before I die. I wanna get it on tonight. I wanna get you one more time. I really wanna cross the line. I wanna get you one more time, one more time, one more time, one more time. I want it one more time. I really need to make it right. Energy I overdose, 'cause I'm ready to reload. I need it one more time, but baby then again twice. But I don't know if I'm ready to let go. I'm gonna have you one more time. I'm gonna hit it one more night with you, with you. I am committed 'cause I know it's you I want. Hope I never see you go home. Oh, come along. I'm gonna have you one more time. I'm gonna have you one more night. I wanna get you one more time. I really wanna cross the line. I do it all before I die. I wanna get it on tonight. I wanna get you one more time. I really wanna cross the line. I wanna get you one more time, one more time, one more time, one more time. Ooh, this time I wanna take it slow. I don't need my phone. I know how to picture in my mind the nights with you. Da, vorba lui Murale începe ca la Thompson. Sperăm să nu fie cazul. Avem un mic delay de o oră. Adică trebuia să zboare sau să ne îmbarcăm? Trebuia să zboare sau să ne îmbarcăm la 2:25? Deci trebuia să ne îmbarcăm la 2:20, 2:25. Acum ne arată că ne îmbarcăm la 3:15. Deci e ok. Nu mă, bă, la 2:25 trebuia să zburăm. Și acum ne îmbarcăm la 2:20. M-am încurcat. Deci la 2:25 trebuia să zburăm. Se zice că vom zbura la 3:15 și ne îmbarcăm la 2:20. Așa mic delay nu contează. Sperăm să nu urmeze mai mult. Toate bune, suntem pe Charles de Gaulle, Paris. Impresionant aeroport. Frumoasă bolta asta de aici, care poate am pus-o deja într-un birou, dacă nu mai arăt. Și
Da. Ian the Chris, the most fucked up tourist. Se pare că am rezolvat treaba cu filmatul, era vina cardului. Din câte am înțeles, nu are suficientă viteză cardul de citire și de scriere încât să poată să ducă un video 4K, așa că rămân pe 4K, filmez pe telefon, copiez după aia pe card și văd eu cum le editez, dar editez foarte puțin încât să pot să le și pun sus. Momentan, Ian the Chris, the most fucked up tourist, share, like, subscribe, tot ce înseamnă și ne auzim acolo. Da. Voi ne îmbarcăm în avionul ăsta, dar e full. Adică suntem cu grămada. Nu știu cât în cap într-un 777, dar ne-au băgat pe câțiva. Hai să-l vedem avionul. Tragem o pauză. Unde e o pauză? Doamne ajută. Și Boeing 777. Nicât suntem. O grămadă. Faceți cu mâna. Cineva mi-a arătat muie, cred. Și da, pot să-l prind mai ca lume. Nu știu. Încercăm. Hai să vedem cum se prezintă situația. Fără microfon, că așa e filmul când merg cu vacanță de-asta de oală. Era bun un microfon extern acum. Și mi-e o foame. Băi, dar eu ce pula mea zic că schizofrenic, sar de la microfon la foame, deci deja s-a obosit rău. Trebuie să bag la mață. Mai pușc o bere, trag un pui de somn. Mă pun să și editez ceva. Ce deja vu am avut cu asta să mă pun să și editez ceva. Trebuie. De data asta facem treabă. Ei mă, că iar stă lumea după mine. Și nici baterie nu mai am, cel mai frumos. Bunești. Ce legătură are asta? Trebuie să tai. Trebuie să tai cam tot ce am vorbit până am oprit. Așa de obosit încât aproape tot ce zic trebuie să tai în momentul de față. Așa că mai bine închid. Dar vreau să vă arăt cum intrăm aici pe zona la înghesuială cu toții. Dacă prea o țin sus. Ah, ok. You want such a way? Thank you. Mama had a chicken. Mama had a cow. Dad was proud. He didn't care how. Cow. Chicken. Cow and chicken. Nu, n-aveam voie să filmez. Băi, dar ce e aici, ferească, ala. Cât era? 41? 41, da. Boss, tu vezi ce e aici. Coplerai. Nu vreau să apară. Am respectat dorința și da.
avem ce mere. Ui. Da, merge mult și bine. Mult și bine. Nu, e chiar în spate aproape de tot. Thank you. Deci cam așa se treaba. E chiar în spate. Aici? Murale, tu intri la jam, nu? Da. Eu intru la ber. I-am găsit locul. Da, e Coplerai. Nu pare. Pe cameră nu pare, dar credeți-mă că e full. Nu știu câte locuri intră pavionul ăsta, dar... Astea sunt eu, asta aici și Geaca mea să pui. pun și asta aici și îmi pun pașaportul, janta aici și Sper că nu mai vine nimeni. și eu, da. Slabe șanse, ha? Slabe șanse, ha? Slabe șanse la cum se prezintă situația. Telefonul încă merge. Bă, ia și... Dacian. Trebuie să-mi iau asta, nu? Ce? Prostia asta de gât. Mai de ea. Vrei să pun și geaca ta? Păi, dar nu? Pun aici. Hai, treceți, vă rog, pe lângă noi. Treceți, bata. Bă, eu zic să acoperi unde scrie acolo 41. Îl lipești ceva acolo. Și asta. N-ai nimic în ea, a? Nu. Da. Fresh. Și aici ce pun? Bă, eu nu știu ce am în asta. Nu știu ce am nevoie de aici. Așa că dacă vă voi deranja mai încolo, băieți, pare rău. Șacalaca e fierbinte ca vara. Bă, cred că trebuie să închidem aici. Cam așa e situația. Trebuie să văd afară. Du-te!